Eu mă fac mică, mă? Eu pus în Dar cap. ce ai apăsat să-i fac cu mic? Și eu am pus în cap. Opa, dar cum ai făcut așa? Ai pasat contra? Ești prost, da. Dar cum ai făcut cu vlogul? Eu? Da, ai făcut un cuvânt, nu știu cum. De cum să nu mă văd? De ce ai păsat? Давай, și ne-a dus, bine. Dar unde merg? Dar aici n-avem voie să grăim tare, că dacă ne prind ugi și alea am pizdat-o. Știi, bele ești la mine în ochi. Ce să fac aici? Cum și-ai pus? Ai pasat. Ce ai făcut? Dar tu trebuie să duci, ia corzina și mereu strângem vișuri, vin încă. Și dar stai, pe care knopă să trage? Bă, ce prostă. Băi, Brahnule, băi. Ai omorâte. Nu te omoră, de să te scol, bă. Te miști aici. Dar și apeși, răgiși cu magia, uite. Cum așa ai făcut? Pune-l în corzină. Uite-mă prostul drumul. Ia-l și-l ducem la pobel deodată. Tu cu patașca treci peste mine, prostule? Dar unde mergi? Acolo să mergi? Aici, vin încă acum, să-ți fac instructajul. Lasă, Black, și la șario. Uite, vezi aici, ate. Noi mergem acolo pe înăuntru, strângem toate veșurile astea scumpe, le ducem aici și le vindem. Și sus încă câți bani facem. Все, ia căreșorul, ne-am dus. Tu nu mai îmbli căreșorul, noi punem. Dar cum ai pasat magia așa, bă? Așa și e interesant. Și mai freaca jos, pe sănite. Просто pe mâșca pe și prava e clavie și ții. Numai că trebuie să vine câteodată câte un animal, bля, și nu-i mănâncă. Nu merg și o clopă și găleau. Am găsit și eu bun. Asta cu 600 de baxi. Am par... Minus 63, blядь, ai farmată, prostule. Dar trebuie să nu ți-o fi... Bă, dar nu-mi plac căruța, am pizda. Dar și asta, bля. Încă pătrața trebuie să căruță. Și asta, bля. Блядь, fugi nahui, fugi. Bă, ia-ți căruța nahui. Все, я не могу учить. Mă bate rața. Eu văd. Это fă ceva cu tine să trânceau de un părete în pidă. Închide ușa, nahui. Unde rața și aia putu-i mama? Fugi. Bă, trântiță și-o... Uite, s-a mai dus și unul. Dar un șur hărește și pe este atât. Ебать, pe shift alergați, băieți! Bălea, și nu știu. Și ciocană. Și mame. Bă, mergi încolo și închide ușa, bă. Ебать. N-am putere să alerg. Și să fut în cap. Stau în pătățca să fac. Ai pizdat, așa. Bun, a fost lungă joaca noastră. Beatrița a răzbărit. Cum e palit?